Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre un subiect care nu cred că o să poată vreodată să fie suficient abordat, și anume abuzul psihologic, respectiv cum creezi dintr-un copil un narcisic. Este o întrebare care mi-a fost adresată în mai multe feluri, de mai multe ori, pe o perioadă foarte lungă de timp. Avem în vedere tipurile de educație, pentru că s-a vorbit foarte mult despre faptul că generațiile trecute nu au fost supuse unei educații atât de riguroase cum se cere acum sau atât de delicate cum se cere acum și totuși, ia uite ce bine am ajuns noi. Păi, dacă am fi ajuns atât de bine, nu ne-am mai fi plâns că generațiile noi au suferințe. Sunt mai sensibili, sunt mai bolnăvicioși, a crescut rata tulburărilor psihice și a tulburărilor de personalitate. Păi nu întâmplător, ci pentru că ce a fost în celelalte generații, fie că ne place să recunoaștem asta sau nu a fost prea sănătos. Este adevărat. A depins de fiecare familie în parte, a depins de fiecare părinte în parte cum își iubește copilul. Pentru că există educația în care poți să crești un copil fără să-l abuzezi și să fie sănătos. Iar atunci când vorbim despre abuz, trebuie să avem în vedere toate dimensiunile abuzului, pentru că a existat o foarte mare disensiune în ideea în care copilul trebuie bătut ca să se învețe minte, să știe să asculte, versus nu-i punem nicio limită copilului. Ei bine, ambele sunt abuz. Că la un moment dat exista întrebarea, păi cum e bine? Că dacă îl iubești nu e bine, dacă îl bați nu e bine, până la urmă cum e bine? Ca de obicei, partea de mijloc este cea mai bună. Adică să creăm un narcisic, să facem dintr-un copil care ar putea avea o dezvoltare tipică și o personalitate armonioasă atunci când ajunge la vârstă de adult și se fixează personalitatea, are nevoie de niște condiții echilibrate. Are nevoie și de limite ferme, are nevoie și de iubire, are nevoie și de disponibilitate și de căldură emoțională. Ca să putem să creăm un copil narcisic, nu mai avem nimic din toate astea. Avem doar abuz. Abuzul în orice formă a lui. Și aici vreau să fac precizarea foarte clar, că multă lume crede că dacă îi oferi copilului tot ce are nevoie, el înseamnă că este iubit sau o să se simtă iubit. Nu. Este fals. Copilul nu se simte iubit dacă primește jucării, ci se simte alintat și consideră în mod justificat și pertinent că țipetele lui insistente de a obține o jucărie anume au fost cele care i-au adus jucăria. Părintele s-a simțit obligat. Deci, copilul este mai presus decât părintele și o criză sau, altfel spus, un tantrum va rezolva situația. Practic, copilul învață să pedepsească, să umilească, să jignească și să instrumentalizeze părintele. O să spuneți, Doamne, ce cuvinte grele pentru un copil! Da, doar că un copil le percepe instinctiv, intuitiv. Ca să creăm un copil narcisic, este suficient să-l răsfățăm, să-l alintăm, să-l idolatrizăm, să fie el mai important decât orice pe lumea asta. Globul se învârte în jurul lui. Dacă la 12 noaptea vrea gogoși, mama execută imediat cerința.
Dacă vrea cea mai scumpă jucărie sau mașinuța pe care nu și-o permite, tata trebuie să execute dorința. Că de-aia se duce tata la muncă și el îi face hatărul să lase să plece la muncă, nu? Păi cine conduce aici? Am vrut să fac acest exemplu ca o precizare în sensul în care răsfățul înseamnă nu spunem nu. Nu punem limite copilului. Nu să-i spunem copilului că îl iubim. Dacă îi spunem copilului că îl iubim, îl protejăm, avem grijă de emoțiile și de sentimentele lui, este datoria noastră. Nu este alintat. Că ținem cont de ceea ce îl deranjează și avem grijă să nu mai facem, este de bun simț. Dezlipind, desigur, tantrumurile și tendința de șantaj instinctual a copilului. Niciun copil nu-și exploatează părintele sau nu șantajează părintele dacă părintele, înainte de acest lucru sau acest comportament, nu a frustrat copilul. Pentru că un copil caută metode de supraviețuire și atât. Nu este malefic, n-a gândit-o strategic să-și bată joc de cineva sau să umilească pe cineva, nu are capacitatea neuronală formată să facă acest lucru. Acționează doar după instinct. Ca atare, părintele este crucial și responsabil de copilul care îl reprezintă. Știu, nu sună plăcut. Pe de altă parte, ca părinți, dacă ne dorim să avem o relație bună cu copiii noștri, cu urmașii noștri, este extrem de important să respectăm niște reguli. Alintatul este, cum spuneam mai devreme, sursă de abuz. De asemenea, și critica. La fel și fuziunea cu copilul. Noi doi suntem unul. Ești la fel ca mine. Tu ești mini-eu. Fuziunea, înghițirea. Copilul nu mai are o identitate. Copilul nu mai gândește, copilul nu mai vrea, copilul nu mai există, ci este extensia părintelui său. Mini-eu înseamnă că tu ești eu în formă mică. Păi câtă presiune poate să fie pe un copil să fie un adult, dar în formă mică. Ar trebui să priceapă și adultul ce este și ce înseamnă, ar trebui să priceapă și să aibă o idee și ce înseamnă varianta lui mai mică. Mai mult decât atât, avem parentalizarea. Parentalizarea înseamnă tu să ai grijă de mine. Tu, copil, trebuie să ai grijă de mine, adult. Tu, copil, ești responsabil de ceea ce simt eu. Tu, copil, trebuie să nu mă deranjezi pe mine. Tu, copil, nu contează ce-ți dorești tu, ci contează ce simt eu. Tu ai făcut ceva să mă deranjezi pe mine, să mă superi pe mine. Tu nu te-ai ridicat la înălțimea așteptărilor mele. Este abuz asupra copilului. Parentalizarea, să obligăm copilul să-și crească alți frați, să nu mă supere pe mine ca părinte, să fie părintele meu și să mă îngrijească dacă mi-e greu, mi-e rău sau mi-e nu știu ce, copilul să fie obligat să facă lucrurile acestea față de mine. Este abuz. Pentru că un copil nu poate fi părintele părintelui său, indiferent ce vârstă are. Cu atât mai mult atunci când este realmente un copil. Din punct de vedere fiziologic, biologic, este imatur, incapabil să îngrijească alte persoane. Și capacitatea vine odată cu vârsta adultă. Personalitatea se formează abia la 24 de ani. Până să devină capabil să aibă grijă de altcineva, mai durează câțiva ani. În mod real, vorbind despre raportul de îngrijire de copii și nu a copilului față de adult. De asemenea, un alt tip de abuz pe care îl cunoașteți cu toții este critica. Niciodată mulțumit nu
nu convine nimic. Nu convine nimic. Întotdeauna se poate și mai bine, întotdeauna e loc și de mai bine, întotdeauna n-ai făcut suficient, întotdeauna e ceva. Critica vine la pachet cu persecuția. Adică stau cu ochii pe copil, verific copilul, controlez copilul, nu poate să respire, nu poate să gândească, nu poate să facă nimic, în permanență am grijă ca nu cumva să greșească ceva. Asta este persecuție și este abuz. O altă formă de abuz este instrumentalizarea, adică cu cele mai bune intenții pentru tine, cu dragul meu copil, te-am dat la școala de pian. Pentru că eu mi-am dorit să fiu pianistă și mi-a plăcut atât de mult să cânt la pian și eram așa de fascinată de cei care cântă la pian, că tu trebuie să cânti la pian. Sau părinții care își bagă în față copiii în conflictele lor. Du-te tu și spune-i lui frate tu sau lui soră dacă sunt foarte supărată pe el sau pe ea. Du-te tu și ia-l pe taică tu de la bodegă și adu-l de ureche acasă să-l faci de rușine, că dacă mă duc eu îi fac, dar mai bine du-te tu. Da? Adică folosirea copilului în beneficiu propriu și copilul trebuie să-și asume responsabilități și eventuale pedepse, adică niște răspunderi printr-un comportament pe care eu ca părinte i l-am cerut și l-am obligat. Asta este instrumentalizare. Copilul trebuie să facă ceea ce vreau eu să facă. Când este folosit copilul ca un obiect, copilul nu are voie să crească. Și tocmai de aceea este considerat a fi abuz. Pornind de la aceste 6 tipuri de abuz, continuăm cu părinții. Ca să pot să dezvolt narcisismul într-un copil, este obligatoriu ca cel puțin un părinte să fie toxic. Deși, așa cum spuneam în edițiile anterioare, un părinte nu este niciodată toxic. Extrem de foarte rare cazurile în care un părinte este toxic și unul este sănătos, hrănitor. De cele mai multe ori, dacă relația durează, și părintele hrănitor devine părinte toxic. Dar, presupunând că cel puțin un părinte este toxic, pentru că doar într-o relație toxică se poate naște un narcisic, avem din partea mamei că studiile spun că, în general, tipologia de personalitate este extrem de influențată de relația cu mama. Primordial, 90% este influențată de relația cu mama. Desigur, nu poate fi de neglijat nici relația cu tatăl, pentru că dacă tatăl este absent, este traumatizantă absența lui, imaginea lui care nu este modelată în niciun fel, iar dacă este prezent, are o influență permanentă atât asupra mamei, cât și asupra copilului și a întregii dinamici de familie. Lucruri pe care copilul le vede și le trăiește. Ca atare, nu putem neglija și influența tatălui. Însă, îi vom lua pe rând. Prima dată avem mama. Mama rece, indisponibilă, anxioasă, egoistă, perfecționistă, distantă, depresivă, copleșită sau hiperprotectivă. Toate acestea sunt tipuri diferite de mame. Avem comun la toate manipularea. Fie că este mamă rece și respinge, este total indisponibilă față de nevoile copilului și nu-i pasă, nu interesează, creatura aia este doar gălăgioasă și atât. Fie că este perfecționistă și îi cere copilului să fie mult mai mult decât ar putea fi vreodată, fie că este sufocantă sau copleșită
Și cu atât mai mult dacă este anxioasă și depresivă, ea este extrem de manipulativă asupra copilului, adică instrumentalizează copilul să-i producă lucruri. Mama are ce vrea să nu o deranjeze și îl pedepsește dacă o face. Mama sufocantă nu-i dă voie să existe, să aibă păreri, opinii, dorințe, așteptări, nevoi. Mama hipervigilentă este cea care spune numai eu te iubesc, numai eu te protejez, nu există nimeni altcineva, toată lumea îți vrea rău, numai eu te iubesc. Iar mama anxioasă și depresivă este cea care face șantajul emoțional. Ajută-mă să mă liniștesc, stai lângă mine că mă simt mai bine dacă ești lângă mine. Am o stare de tristețe, ajută-mă să trec peste ea. Numai tu mă poți face să mă simt mai bine. Toate astea sunt manipulări care nu au în spate o esență emoțională hrănitoare pentru copil. Categoric, copilul învață să se disocieze de emoțiile lui, emoționalitatea pozitivă să o arunce la coșul de gunoi și să păstreze numai emoționalitatea negativă, pentru că doar atât primește în relația cu mama. Nu se poate hrăni. Nu există conținere, răbdare, toleranță față de propriile lui stări. Nu are voie la propriile lui stări. N-are voie să spună, n-are voie să le aibă, n-are voie să gândească diferit față de mama. Când avem în vedere tatăl, avem un comportament în partea dură, rece. Este rece, dur, drastic, îl critică foarte mult, îl învinovățește foarte mult, îl face de rușine, îl ridiculizează, îl umilește și îl denigrează pe copil în public. În public poate să însemne și între frații vis-a-vis de frații lui, poate să însemne și vis-a-vis de colegii de școală sau față de profesori. Sunt acei tați care sunt chemați la școală din cauza faptului că copilul a făcut o prostie sau, nu știu, s-a încăierat și tatăl se duce și bate copilul acolo de față cu toată lumea sau îi spune că a fost un prost, că a fost prins. Genul acesta de atitudini în care în public copilul este tratat ca și cum este un mic nimeni care nu contează, dar actele și comportamentele lui îi rușinează pe părinți, ca atare trebuie să se simtă rușinat că i-a rușinat pe ei sau pe tată. Culmea este că și tatăl poate face șantaj emoțional și gelozie față de copil. În vârsta mică este gelos pe relația dintre copil și mamă și atunci îl exclude de la o parte. Asta e femeia mea, nu mai pune mâna pe ea, că am mai auzit variante de genul acesta. Sau îl face să se simtă prost că este iubit de mamă sau în atenția mamei. Desigur, și la tată avem comportamentul perfecționist, totul trebuie să fie la dungă, totul trebuie să fie foarte bine structurat și gândit de dinainte, astfel încât să nu îl deranjeze pe tata. Dar tata nu este niciodată mândru. Ca atare, copilul nu are voie să gândească cu capul său, să ia decizii, să aibă păreri contradictorii, nu are voie să-și dorească să aibă viața lui și, în mod special, nu are intimitate psihoemoțională, nu-i aparțin gândurile sale. Trebuie să spună tot, ulterior este ridiculizat pentru ceea ce spune sau acuzat de trădare și abandon. Nu are nicio legătură una cu alta, însă
tipul ăsta de educație forțează și obligă copilul ca să facă față sentimentelor de rușine, de vinovăție, de perpetuă nemulțumirea părinților săi, în sentimentele acestea de inutilitate, nevrednicie pe care le are față de sine, copilul trebuie să supraviețuiască și atunci le anulează, renunță la ele pentru că trăiește atât de multă durere că la un moment dat nu-i mai face față și ca să poată să supraviețuiască trebuie să renunțe la durere. Dacă emoțiile pozitive, adică nevoia de iubire, nevoia de afecțiune, nevoia de atașament, au produs atât de multă durere, trebuie să renunțe la ele și renunță la ele definitiv. Nu sunt recuperabile. Învață că iubirea înseamnă durere, umilire, denigrare, jignire și învață să renunțe la dreptul lui de a fi iubit. Pentru că dacă părinții mei nu mă iubesc, cine o să mă iubească? Nu merit să fiu iubit. Marea traumă a neiubirii. Desigur, toate acestea se manifestă într-un comportament atât evident cât și subtil. Adică partea asta de educație disfuncțională asupra copilului, părinții care sunt narcisici, în general, au dorința de a crea copii narcisici. Poate să vi se pare ciudat, poate o să vă revolte această idee. Pe de altă parte, este important să înțelegeți că narcisicul, chiar dacă el practic nu se iubește pe sine și a creat acest eu fantasmatic, perfect și minunat, extraordinar, total ieșit din comun, în momentul în care are un copil, acest copil trebuie să fie prelungirea lui, excrescența lui și ca atare îl persecută în mod special, pe lângă ceea ce îi vine să facă în mod natural în relația de cuplu, în mod special copilul îl persecută și îl denigrează și se străduie să-l anuleze încă de la început, pentru că în mintea narcisicului să fii narcisic este singurul lucru care te salvează. Și ca atare, copilul care urmează după tine, pe de-o parte trebuie să te facă mândru și dacă singurul lucru care te-a salvat și de care te agăți cu prețul vieții tale este narcisismul, atunci fie și copilul să fie la fel și să fiu mândru de el. Pe de altă parte are ideea asta alienantă și, din punctul meu de vedere, aberantă, că trebuie să-l învețe pe copil să facă față răutăților lumii și mai bine te fac eu să suferi ca să nu te facă ceilalți. Te fac eu să suferi ca să te călesc când ieși în lumea asta urâtă și rea și amenințătoare și periculoasă, tu să fii mai rău ca ei. Asta vom auzi totdeauna din gura unui narcisic față de copiii săi, parțial o dorință sinceră, parțial o justificare pentru a-i tortura. Sau mai bine zis, pentru plăcerea de a-i tortura. Pentru că sunt mici, sunt drăguți, sunt la totala sa discreție și la totala sa putere, ca atare are o plăcere morbidă din a-i tortura ca să elimine orice urmă de bucurie și să-i copieze imaginea. Este, așa cum o gândiți, este maliciozitate cap-coadă. Narcisicul nu o vede ca maliciozitate, o vede ca un bine pe care îl face copiilor. Tocmai de aceea am vrut ca ediția de astăzi să aducă lumină și clarificare între presupusa iubire cu sacrificii, pentru că narcisicul are celebra expresie te iubesc, dar nu ți-o arăt.
ar trebui să te prinzi și singur, că am făcut nu știu ce pentru tine, asta înseamnă că te iubesc, adică se subînțelege cumva. Și lucrurile acestea sunt foarte des întâlnite și sunt foarte multe familii în care narcisicul decide de la sine să aplice acest tip de educație asupra copilului, iar partenera nu știe ce să creadă mai mult. Pe de o parte zice, hai că n-are ce să-i facă rău, că se călește, pe de altă parte zice, bietul copil, apoi se sucește iarăși și zice, taică-su trebuie să-i vrea binele, dacă atâta știe să facă, hai să-l las să facă. Și de cele mai multe ori celălalt partener nu are posibilitatea să recupereze partea hrănitoare pentru copil, ori se retrage din partea de educație, ori compensează în exces pe partea de emoționalitate, lucru care conduce la dezvoltarea unui borderline. Vedeți cât de delicate sunt lucrurile, pentru că în mod instinctual nimeni nu-și dorește să-și rănească sau să-și distrugă copiii pe viață. Pe de altă parte, narcisicul este atât de determinat să perpetueze stilul lui de a fi, în care crede cu determinare că este superior și cel mai bun dintre toate, încât va face asta în mod intenționat. Și este important ca măcar partenerii de viață ai narcisicului, fie el bărbat sau femeie, partenerii de viață ai acestor oameni să poată să facă diferența pentru copii. Dacă narcisicul deja s-a format și n-a fost opțiunea lui să se formeze așa, dar lucrurile sunt deja construite și nu are puterea să schimbe nimic, în afară de schimbările de personalitate despre care vorbeam într-o altă ediție, în ceea ce privește copiii, ei au o șansă reală, cu condiția ca cineva să le ofere celălalt părinte, să le ofere dramul de iubire, de hrană emoțională, de acceptare, de apartenență de care au nevoie. Siguranță, confort, iubire, atașament, apartenență sunt nevoi vitale pentru dezvoltarea personalității. În absența ei, nu putem avea o personalitate armonios dezvoltată. Nu putem, nu avem cum. După cum spuneam, există comportamentul evident și comportamentul subtil. În comportamentul evident avem toată partea aceasta de răceală, duritate, critică, pedeapsă, foarte multă pedeapsă pentru dorința copilului de a avea păreri individualizate, pentru dorința copilului de a fi autonom, de a lua decizii, de a avea alte dorințe, de a avea alte așteptări, de a avea intimitate, dreptul la intimitate. Este pedepsit pentru asta. Este șantajat să ceară iubire și în momentul în care o cere, este pedepsit că o cere și ridiculizat, adică făcut de rușine că a îndrăznit să-și dorească acest lucru. Nu îi se dă voie să simtă, nu numai să gândească și să aibă opinii diferite, nu are voie nici să simtă și nici să spună că simte. Dacă spune că simte, asta înseamnă că este prost și fraier. Dacă simte, trebuie pedepsit, izolat, anulat, persecutat, criticat, certat, pedepsit, până renunță la a simți. Pentru un narcisic, emoțiile și sentimentele sunt o vulnerabilitate copleșitoare la care nu le facem față și trebuie anulate. Sunt periculoase, ne duc către dezastru. De asemenea, avem comportamentul de inconstanță în iubire, te primesc, te resping, uneori te laud, alteori te critic și preponderent te critic, sau când te laud în zeflemea. Etă, și ăsta micu are gură.
ia uite cine s-a trezit să vorbească, ia uite mă că tu nu ești prost degeaba. Sunt expresii care se folosesc în mod uzual, care sunt menite să evidențieze dominarea, superioritatea părintelui, tratarea copilului ca pe o chestie mică care e pe post de jucărie sau n-are voie să deranjeze, practic n-are voie să existe și nu îi se acceptă să existe decât dacă este perfect, dacă face 20 de opționale, dacă este nu știu ce campion pe nu știu unde, adică excese care supun copilul la presiuni, la muncă, la efort atunci când nu este pregătit pentru ele, fizic și mental, dar sunt doar ca să-și mulțumească părintele ca un fel de păpușă cu control care execută doar ce se spune de către șeful, părintele. De asemenea, avem și dominarea prin ești mic și prost, eu știu mai bine. Cred că o cunoașteți pe asta cel mai bine dintre toate. Tu habar n-ai ce zici, las că știu eu pentru tine, mă pricep eu mai bine, tu habar n-ai. Fără mine ești nimic, eu te-am creat, eu te-am făcut, eu te omor. Expresiile celebre. Avem și lipsă de încredere. Avem controlul total care exclude posibilitatea intimității psihoemoționale, adică să am dreptul la gândurile mele și să am dreptul la emoțiile mele, fără să ți le spun și fără să le critici, pur și simplu sunt ale mele. Avem controlul din perspectiva hiperdominanței, a lipsei de încredere, adică în permanență copilul este acuzat și tratat ca și cum nu este demn de încredere. Îi se cotrobăie prin cameră, îi se cotrobăie prin lucruri, îi se aruncă anumite lucruri, îi se înlocuiesc anumite lucruri, n-ai voie să folosești telefonul ăla, îl folosești pe ăla, ca așa zic eu, fără un motiv anume. Controlul este inclusiv pe relații, izolarea copilului iarăși este un abuz și un comportament care conduce către abuz și anulare, pentru că nu mai are repere, nu mai este validat de nimeni, este la totala discreția părintelui care poate să-l șantajeze oricum. Nu ai prieteni, înseamnă că mai ai numai pe mine, iar pe mine trebuie să mă mulțumești. Multe din aceste metode le-am văzut folosite și în relațiile de cuplu. Se elimină prietenii, mai ales cei de dinainte de formarea cuplului și se spune ok, mai numai pe mine, ca atare, pe mine trebuie să mă mulțumești. Dacă eu sunt nemulțumit, viața ta nu există, tu nu existi. Este un mesaj care se transmite ca să creeze presiune, să creeze stres, să creeze obligație. Orice comportament de țipat, urlat, amenințat, speriat, bătut, lovit, închis în cameră, încuiat în cameră, amenințări cu te arunc la coșul de gunoi sau nu mai știu ce alte creații mai există, și topul, aș putea să zic, abuzul sexual. Toate acestea sunt comportamente profund dezadaptative care obligă copilul să-și nege sentimentele lui ca să poată să supraviețuiască, pentru că nu rezistă adulții la tortură, dar rămite un copil. Pentru că asta este tortură. Să depinzi cu viața de cineva care nu este niciodată mulțumit de nimic și te învinovățește pe tine pentru tot ce faci sau pentru tot ce face, asta e tortură.
Și la tortură intră și comportamentul subtil. În comportamentul subtil intră dovezile de iubire necondiționată. Cred că mi-am mai exprimat părerea vis-a-vis de această iluzie numită iubirea necondiționată. Are condiționată prin însăși existența partenerilor, respectiv a părintelui versus copil. Nu are cum să fie necondiționată, însă așa ar trebui să fie. Și instinctual, în perioada de sarcină, copilul și mama trăiesc această iubire. Nu își pun condiții unul celuilalt, nu și le manifestă, nu și le exprimă verbal, însă ele există. Trebuie să existe copilul, să existe sarcina și trebuie să existe mama. Deci, din start avem condiții. Însă nu există cerințe între cei doi. Pur și simplu sunt. Dar chiar și acolo, mamele știu cel mai bine, în timpul sarcinii, dacă mănâncă ceva care îi face rău copilului, copilul reacționează și ea nu mai poate să mai mănânce lucrul acela sau nu poate să facă lucrurile pe care le făcea înainte pentru că nu îi plac copilului. El se manifestă și ei doi sunt în fuziune. De fapt, adulții când vorbesc despre nevoia de a fi iubiți în mod necondiționat în iubire, ei vorbesc despre nevoia de fuziune care a existat în perioada intrauterină și care o resimt ca cea mai sigură sursă de iubire care există vreodată. Este singura amintire a unei iubiri reale pe care o au persoanele cu tulburări de personalitate. Și tocmai de aceea au această fixație vis-a-vis de iubirea necondiționată. Însă, între părinte și copil, de obicei, când există o iubire necondiționată, ea nu se verbalizează. Adică există cuvinte de iubire, de laudă, se spune te iubesc, se țin îmbrățișări, există tot comportamentul sănătos, dar nu se precizează așa, știi ceva, eu te iubesc necondiționat. Păi ce te-a întrebat cineva? Atâta timp cât există iubire și iubirea se simte, ea este hrănitoare, este satisfăcătoare, nu mai este nimeni să se întrebe cum te iubesc. E condiționat sau e necondiționat. În momentul în care avem această precizare, este mai mult decât clar că acolo nu există iubire necondiționată, se dorește fuziune. Sau se dorește înghițirea copilului. Mi-aparții. Deși sunt similari fuziunea cu înghițirea, există această teamă care rămâne în copil pe toată viața adultă, teama de înghițire. Dar vom vorbi despre asta într-o altă ediție. Aș vrea aici, la comportamentul subtil, să subliniez care sunt principalele tipuri de abuzuri. Avem prima dată hiperprotecția, care înseamnă o omniprezență și o omnipotență asupra copilului. Nu existi fără mine, lumea este un loc periculos, numai eu pot să te apăr, lumea vrea să-ți facă rău, este rea și toată lumea îți va face rău, numai eu te iubesc, numai eu am grijă de tine, îmi datorezi viața ta. În hiperprotecție apare izolarea de toți ceilalți ca să rămâi numai la mine și pe baza aceasta să apară șantajul emoțional. Trebuie să faci ce vreau eu, că altfel nu te mai iubesc. Și dacă eu nu te mai iubesc, lumea dispare, iar tu vei dispărea, tu vei muri, pentru că rămâi total expus și neprotejat în fața unei lumi ostile și amenințătoare. O altă metodă în comportamentul subtil este instrumentalizarea. Ce bine îți stă, balerină,
ce bine îți stă mușchetar, asta mi-am dorit să fii. Adică copilul este obligat să îndeplinească părintelui toate fanteziile, tot ce n-a făcut, tot ce îi place, dar nu mai este potrivit să facă, trebuie să le facă copilul. Mă refer la acele opționale, acel stil de îmbrăcat, ca de exemplu copiii mici de grădiniță de clasa 1 care sunt îmbrăcați la costum alb cu papion, adică transformăm copilul care trebuie să fie liber să se joace și să exploreze într-un mic mini-adult care trebuie să respecte toate regulile, pentru că, să fim serioși, nu cred că sucul de roșii sau sucul de struguri este foarte ușor de pe cămașa albă și cred că cineva o să sufere că o să rămână pat acolo. De asemenea, avem comportamentul oscilant de condiționare, ba te vreau, ba nu te vreau, te iubesc când nu mă vrei și când mă vrei te resping, primești iubire numai dacă faci ce vreau eu, dacă ești cum vreau eu, dar în momentul în care ai fost, vreau altceva. Oscilant și mereu nemulțumit. Dacă da, dacă nu. Ca atare, orice nedreptate adusă copilului este un abuz. Abuz subtil. Orice nedreptate care rămâne făcută din partea părintelui către copil doare, îl învață că nu merită să existe, nu merită să primească și trebuie să ajungă la raportul acela tipic narcisicului: eu sunt peste toți, eu sunt mai bun decât toți, eu n-am nevoie de nimeni și de nimic, toți trebuie să mi se supună. Din această nedreptate pe care o face părintele, că face nedreptăți între cei doi frați sau face nedreptăți în sensul în care copilul și-a cumpărat mulțumirea părintelui și părintele tot nu este mulțumit, e o nedreptate. I-a promis că dacă stă cu minte sau mănâncă tot din farfurie, ia nu știu ce jucărie și nu e o nedreptate. Copilul este copil, nu are mecanisme foarte elaborate să înțeleagă nuanțe, ca atare personalitățile cu tulburare de personalitate rămân copii pentru toată viața lor, rămân infantili, la fel, fără mecanisme, fără gestionare, totul este în exterior, totul este catastrofizat și ultradimensionat, pentru că așa este copilul. Structura lui neuronală este incipientă, nu are nuanțe, nu are profunzime, este spontan, este foarte manifest, pentru că nu are filtre. Iar personalitățile disarmonice așa rămân, fără filtre, infantilizați pentru eternitate. Eternitatea vieții lor, dar dacă tot lor li se pare că sunt extraordinari și minunați, și infantilizarea lor va fi pentru eternitate, în sensul în care nu poate fi schimbat. Iar metoda cea mai dureroasă și cea mai eficientă ca să poți să anulezi un copil sau să anulezi dezvoltarea unui copil și să-l transformi într-un narcisic este ca toate nedreptățile, toate greșelile, toate umilințele, toată răutatea pe care ai făcut-o cu direcție, conștient, să nu recunoști niciodată. Deci nu e adevărat, e vina ta. Am făcut așa pentru că erai un copil obraznic. Te-am bătut pentru că niciodată nu vrei să asculți regulile și m-ai scos din sărite. Te-am făcut de rușine în public pentru că nu vroiai să accepti că trebuie să stai cu minte.
Nu contează. Orice care a fost un abuz, dacă nu este recunoscut și este întoarsă vinovăția împotriva copilului, va conduce către narcisism. Narcisicii vor copii narcisici. Copiii nu vor să fie narcisici. Dar odată narcisic, nu mai poți să fie altceva. Și atunci, dumneavoastră cereți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.